înțelegi. Da, pare creepy, știu. Am făcut un videoclip random, deoarece nu prea am ce face. Pentru că fac asta și ca să nu vedeți prea bine fața, pentru că am decis să fac un videoclip random prin simplu motiv că mă plictisesc. Și aș vrea să continui gacha, da, doar că mi s-a stricat telefonul, așa că o să aștept până o să-mi cumpere altul. O să încerc să-mi schimb și numele de cont de YouTube și vom începe ușurelul cu ușurelul un canal de gacha live. Sper să vă abonați și sper să ajungă astea la un mixaj sau pe YouTube. Sper din tot sufletul meu să-l vedeți. Și ce să zic, cam atât. M-am pupat. Ciao!